Este ziua mea, mulțumesc! La mulți ani, puiule! Mulțumesc! Ce este asta? Păi dă jos, ia vezi. Ușor. Ușor. Ce este? Este al meu? Ridică să vedem. N-am văzut calculatorul. N-ai văzut calculatorul? Nu, și n-am... Îți place, Alex? Da. La mulți ani, puiule! Asta e din partea noastră, din partea mea și a lui tati. Da, este ziua mea. Este ziua ta, da? Pot să-l prind? Pot? Da. Merge? Cred că da. Merge? De acolo, l-a prins de jos. Unde? De aici s-a prins calculatorul. Pentru pup pe tati, pupă-l pe tati. Mulțumesc. Plăcere. Și pe mine? Pe mine mă pupi? Da. Era un cadou foarte bun, dar... E un cadou foarte bun. Da. Nu avem un voie strict de la mea. Un dongle de la? Trebuie să mai este. Era pe pauză, mă, de la pași. Crezi că merge așa? Este scaunul meu. Ce face scaunul meu aici? Îți place cadou, puiule? Da! Câți ani împlinești azi? Melon! Câți ani împlinești azi? 5 ani. 5 ani? Am 5 ani. Ești băiat mare, mami. Îți place cadou, da? Da! Bine, Este hai. un calculator. Merge. Da, păi normal că merge. Dar calculatorul ăsta este foarte bun. Da. Și are priză. De ce are priză? Are multe prize. Unde te să apesi? Unde te să apeși, trebuie să-i pună tati internet deocamdată. Știi ce înseamnă asta, da? Da. Că de acum o să trebuiască să înveți cum să folosești un calculator dacă ai calculatorul tău. Nu numai pentru jocuri să folosești calculatorul. Numai jocuri? Să joc treabă? Trebuie să faci treabă, să înveți să scrii. Să ce? Să scrii. Să folosești calculatorul. Calculator?